Rezultatele studiului confirmă tendința generală de deteriorare a sănătății emoționale a elevilor. Interacțiunea cu profesorii tinde să dispară și orele de curs nu mai reprezintă o bucurie pentru tineri. Oamenii sunt însă de altă părere. E prea încarcă, e programul prea încărcat. Da. Materia mi se pare pentru ei la clasa întâi e prea încărcat. Mi se pare că este școala diferită față de ce ați învățat diferită, dumneavoastră? Da. Bine că la ei a fost clasa pregătitoare, a fost alte etape. Ăștia sunt învățați acum cu calculatoarele, cu telefoanele. Dar faptul că jignirile între copii așa, poate că unul are un telefon mai altfel, altul nu are la fel. Prea mici ca să... Dar în școli, în general, cum le vedeți? Acest lucru credeți că îi afectează? Nu vedeți ce se întâmplă și cu drogurile și cu... Cum se comportă copiii cu profesorii și cu... E diferit față ce era pe timpul nostru. Dar noi se respectau și profesorii și copiii între ei. Da. Și eu zic că e vina părinții. Cum îi educă de acasă, așa, față la școală. Nu vă spun, nu s-a supărat nimic, da. Nu îi învață. Deci, vreau bani și spui să dă bani cu sacul și de învățat, învață după masă. De dimineața, a doua zi, se duce la pregătire. Deci, ia de la stat odată, ia din spinarea mea. Nu e. Părerea mea că nu e deloc regulă. Un profesor nu poate să iau măsură cu un copil. Ce face? Unde merge? Unde ajunge? Adică copilul are toate drepturile. Poate să facă orice. Profesorul? Și profesorul saltă de umeri. Și zice, da, ca tine, că n-ai ce să faci. Nu poate să... Mă, ca să zice tonul la un copil, că gata, are probleme deja. Așa că nu e regulă, părerea mea. Golurile pe care le au elevii în ceea ce privește abilitățile emoționale și sociale au un impact asupra sănătăților emoționale și le afectează dezvoltarea.